Belanchove, San Pedro Tarra, Luchana, Santoña, Bermeo Mundaka, Guecho, Donostierra y Baica. Ya para Belanchove. Para San Pedro. De Luchana. La siguiente en salir será Santoña. Ya para Santoña. Vete para la otra. Esta ya ha pasado. Ya para Bermeo. ¡Apa Murcia! Donostierra.
Danontzako dausen mugen ganetik benetako kantuek Ini mata batzen gaitun kantuek Upaya dari mikirnya Danontzako kantuek Tu ești aia care îmi spune mie că tu vrei să-mi dai iubire când tu mă amăgești pe mine. Nu tu, eu a trebuit să-ți dau iubire. Tu ești aia care îmi spune mie că tu vrei să-mi dai iubire când tu mă amăgești pe mine. Nu tu, eu a trebuit să-ți dau iubire. Nu știu ce mai vrei de la mine, ți-am dat tot ce am avut la mine. Nu știu ce mai cauți acum la mine, după ce m-ai lăsat să țin la tine. Toate zilele ești lângă mine, nu știu ce să fac să scap de tine. După ce ți-am dat atâta iubire, m-ai lăsat să țin la tine. Acum mă joc cu tine, ai vrea să schimb ceva în tine. Știi că-mi place să mă joc cu tine, m-ai lăsat să țin la tine. Europa ilune zeueri begire egunon mundue Kantu betegi nahi dut mundu guztizentzako dausen mugen ganetik benetako kantuek Tu ești la care spune mie batzen gaitun kantuek că vrei să-mi dai mie. Danontzako kantuek Hai să poți la mine că tu vrei să dai iubire. Nu știu ce vrei de la mine, după tot ce ți-am făcut bine. dausen mugen ganetik M-ai lăsat să țin la tine. Toate zilele ești la mine, dausen mugen ganetik nu știu ce mai ții de la mine. guztizentzako După tot ce ți-am făcut bine, dausen mugen ganetik m-ai lăsat să țin la tine. En la Ciaboga, el Anchove, 10:45. Eu să trăiesc și țin la tine. Să mă pui în partea lui Crețu. Tot ce face să te joc cu mine. Nu tot ce face. Zuregitzen entzule bat nahaz Entzule simple bat minute dauen protestantie Panpina apurtu bat itzartien San Pedro, 10:50. Da gastotik usten itzartien galduta berriz Zure eskuen eskale bat nahaz Eskale simple bat arazo barik bizi nahi da begen Pertsona simple bat itzartien galduta nago Da ez dut ikusten itzartien galduta berriz
esan egiztazu guretzat gordeta zer dekozu. Esan behingoz guretzat geroak zer dakarren. Zorion utxa Luchana 10:59. sufritu beharra. Zure gitzen entzule bat nahaz, entzule simple bat. Santoña, 10 minutos 40 segundos. Romeo Mendaca, 10:50. Leche, 10:49. Donostierra, 10:33. Ibaica, 10:49. Marcatu. Tiempo de Ibaica no es el correcto. Mejor tiempo de regata Ibaica con 10:32. arriba que tiene,
Has empezado la primera embarcación, que es el anchove. Ya por el anchove. Hola, ya 5:62. Tiempo para Luchana, 20:56:19. Tiempo para San Antonio, 20 minutos, 27 segundos, 84.
minutos, 56 segundos, 10 centésimas. Tiempo para el 8, 20 minutos, 45 segundos, 31 centésimas. Tiempo de Donostierra, 20:13:99. Tiempo para Ibaica, 20 minutos, 8 segundos, 53 centésimas. Bandera para Ibaica. Amak argalei zauzela dinon arren badakit ondo zauzela betikoa zarela bai. Kilometroak eingen duzen batera eta zenbat gauloen bari izilunedak bide bakartietan zehonak ginen momentuaren zain momentuaren zain. Aldatzen diren geuzek zelan zure begizek preso dago zorain anai. Iberia, queremos homenajear a nuestros veteranos de Sestao por este trabajo que nos están echando. Hoy nos han echado una mano. Entrega la bandera a Alberto Aguado, vicepresidente del club, al presidente de Sestao, a Raúl Ariac. Un fuerte aplauso para ellos. Cambiaste de semblante, me empezaste a ver galante. Yo te dije eres mi actriz. Fuimos solos. Y la bandera de campeones de esta regata, de esta tercera edición, bandera Iberia, traerán los propios veteranos a Ibaica. Dejaste claro